Bună, draga mea! Bună, dragul meu! Bine ai venit pe canalul meu! Bine te-am regăsit pe canalul meu! Și sper că vei reveni ori de câte ori ai nevoie de mine, de sfatul meu, de tarotul meu! Haideți să facem secret ce face persoana din mintea ta! Dar mai întâi de toate aș vrea să trag trei mesaje pentru energia ta. Așa, în fugă. Prima energie, a doua energie și a treia energie. Iar la baza pachetului regăsim camera, somn, vise, călătorii și astrale. Această carte ne vorbește despre adevărata cauză a insomniei tale. Nu se datorează doar minții, egoului, angoasei sau stresului tău. Hiperactivitatea loboului temporal drept și a glandei pitulare se află la originea tulburărilor de somn de care suferi. Este de o importanță crucială să îți crezi un medicament protrice pentru distingerea și somnul. Divinitatea te atenționează că este posibil ca tu să ai o problemă de sănătate cu glanda somnului. Al doilea mesaj ne vorbește despre chakra inimii. Ești din ce în ce mai sensibilă în energiile tale, care te înconjoară și chakra inimii tale percepe vibrațiile puternice provenind din lumea spirituală. Ai o legătură puternică cu Himalaya. Ai mai trăit acolo într-o viață anterioară. Wow, ce mesaje profunde astăzi. Al treilea mesaj ne vorbește despre Sirius, cealaltă casă. Vii din stele, sufletul tău a cunoscut numeroase încarnări, atât pe pământ cât și în alte dimensiuni. Ai o puternică legătură cu ființele de pe Sirius. În timpul meditațiilor pe care le faci, este posibil să reiei legătura cu ele pentru a-ți continua învățăturile și încarnările trecute. Uai, ce profund este astăzi! Astăzi vorbim despre reîncarnări, despre trăiri dintre alte viețe, cred că sunt conexiuni al flăcărilor gemene, a conexiuni dintr-o altă viață. Următorul mesaj și ultimul ne vorbește despre introspecție. A sosit momentul să te oprești și să iei o pauză și să reflectezi. Creează-ți o stare în vid, elimină gândurile de prisos și pe cele nefaste și întoarce-te cu o lipsă obiectiv pentru care l-ai. Nu ești pregătită pentru a începe un ceva nou? Pilot al vieții tale, mai așteaptă. Cărțile ne vorbește despre a mai aștepta. Misiunea ta nu s-a încheiat aici, draga mea, dragul meu. Haideți să vedem secret ce face persoana din mintea ta. Dacă aș fi o muscă să mă strecor și să văd persoana din mintea ta, ce aș putea să aflu? Doamne ajută! Doamne fi cu noi! Să vedem ce gândește și ce face persoana din mintea ta. Mi s-a arătat cartea relațiilor de trio, mi s-a arătat cartea reginei de monede. Persoana din mintea ta la ora actuală, acum, în acest moment, când privești videoclipul, este într-un conflict mental.
gândește prea mult și nu acționează absolut deloc. Probabil că își face niște strategii, niște gânduri, niște lucruri care îl cam rețin pe loc. Este în acel moment de a gândi mult și nu a acționa deloc. Haideți să vedem mai departe. Persoana ta, din mintea ta, observă că l-ai exclus din viața ta. Probabil că l-ai abandonat sau l-ai lăsat în trecut, pentru că persoana respectivă aștepta ca tu să faci ceva pentru relația cu el, însă observă foarte intens că este pe din afara situației, în afara problemei, se simte lăsat deoparte, abandonat sau exclus din viața voastră. Poate că ați închis ușa trecutului. Următoarea carte ne vorbește despre lucruri care sunt neștiute de dumneavoastră. Tu, cel din spatele telefonului meu, știi și cunoști că sunt multe lucruri ce nu ți le-a spus acest om. Sunt multe secrete bine ascunse, bine pitite de această persoană, însă iei poziția împărătesei și nu vrei să mai preotesei și nu vrei ca lucrurile să mai fie cum au fost în trecut. Ai învățat ceva. Ce ai învățat, draga mea? Ai învățat să te respecti pe tine? Ai învățat să te iubești pe tine? Ai învățat să păstrezi și tu secretele față de el, pentru că deții un pergament al secretelor. Probabil că urmărești tarotul, pentru că Marea Preoteasă poate fi o tarotistă, poate fi cineva care ți-a transmis niște vești de la el sau lucruri care tu nu le cunoșteai, sau poate că tarotul te-a ajutat foarte mult să cunoști acest om. Pentru că acest om nu s-a lăsat demascat de tine și nici nu va. Următoarea sa mișcare este reîntoarcerea sa, cavalerul de spade. Este foarte nervos și foarte furios că ați luat așa o atitudine față de el. Este nervos că nu se mișcă nimic în favoarea sa. Cavalerul de spade ne poate vorbi și nu neapărat de a se întoarce către tine, dar în orice caz te spionează. Este o persoană care se hrănește din energia ta și caută tot timpul să te vadă, să treacă prin fața ta, să te urmărească online, dar este foarte nervos în situația cu energia ta. Următoarea carte ne vorbește că lucrurile se mișcă din loc, adică lucrurile nu vor staționa așa. Lucrurile o să începă să funcționeze pentru că urmează 3 de bâte, ceva se întâmplă la mare distanță de tine, fie că vine această persoană de la o distanță mare, dar lucrurile se mișcă din loc. Va veni sau nu va veni această persoană către tine? La unii va veni. Această persoană se va reîntoarce la tine, te-ați demonstra că are și deține sentimente. 5 de pentacule, această relație nu a fost loială, nu a fost corectă. Aici a fost o energie dezechilibrată. Tu, cel din spatele telefonului meu, ai oferit prea mult persoanei de lângă tine și s-a dezechilibrat relația. Ceea ce ne mai spune cărțile, că persoana din mintea ta este într-o depresie. Stă de foarte mult timp și analizează relația cu tine, energia cu tine,
dar nu-și găsește răspunsuri, adică răspunsuri găsește, dar nu găsește soluția cum să revină în viața ta. Vine sau nu vine? Ia să vedem, revine sau nu revine? Nici tu nu știi, adică ești într-un blocaj mental, ai obosit să mai te întreb dacă mai revine acest om sau nu revine, ești blocată mental. Rana și egoismul, este vorba de o flacără geamă, exact ceea ce am simțit la deschiderea etalării. Deci blocajul ăsta mental al tău, îți spui ca și cum am așteptat destul, nu mai vreau nimic, nici nu mă interesează vine sau nu vine. În orice caz mi-a făcut sufletul praf, este un egoist. În schimb, divinitatea te atenționează că ești într-o conexiune a flăcărilor gemene sau cu o persoană dintr-o altă viață. Ai mai trăit cândva cu el. Chiar la baza pachetului regăsesc îmbunătățirea financiară a ta. Ceea ce urmează în viața ta este îmbunătățirea financiară. Îți mulțumesc tare mult. Dacă nu te-ai abonat, abonează-te. Dacă ai uitat să dai un like, îți mulțumesc. Să o faci, pentru că îți mulțumesc. Îți urez o zi frumoasă și ne auzim la următoarea etalare. Pupici!